Salutare YouTube, eu sunt Cătălin de la Cel.ro, iar astăzi vorbim despre un telefon de la Asus lansat acum câteva luni și anume Asus Zenfone Max Pro, pe care l-am avut și alternativă la Mi Max 3 de acum câteva zile. Așadar, haideți să vedem de ce este Max, ce îl face să fie Pro și unde este Dragoș. Dar înainte de toate, abonează-te la canalul nostru și activează notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Mai întâi de toate, haideți să trecem puțin printr-un mic unboxing. O cutie simplă din două culori, Asus Zenfone Max Pro prima dată pe față. Pe spate observăm că avem modelul ZB602KL, 4 GB de RAM cu 64 GB stocare pe varianta aceasta. Așadar, haideți să desfacem și cutia. Avem aici cuțitul nostru de încredere. Lăsăm folia la o parte. Și avem așa, Willow Photo, un plic ce sigur conține maculatură, cheița SIM, informații legate de garanție și manual de instrucțiuni, nimic altceva. Punem deoparte. Mai avem așa, telefonul într-o folie de protecție, bineînțeles, îl lăsăm și pe acesta deoparte pentru moment, iar în cutie încărcătorul de 5V 2A. Ce mai avem pe aici? O pereche de căști pe jack audio de 3,5 mm, dopuri de rezervă pentru căști și un cablu de încărcare și transfer date, micro USB din păcate. Pentru un mid-range în 2018 m-aș fi așteptat măcar la USB tip C. Asta e, ce să-i faci. Deși ecranul are 5,99 inch în diagonală, telefonul se simte destul de bine în mână, mai ales datorită muchilor curbate. Pe partea din față avem difuzorul, senzorii pentru luminositate și proximitate și camera fotofrontală de 8 megapixeli cu f2.2. Pe partea din spate avem logo-ul Asus, un senzor pentru amprentă ce suportă până la 5 amprente unice, un blitz LED și două camere foto, principală de 13 megapixeli cu f2.2 și cea secundară de 5 megapixeli cu f2.4, ce ajută la crearea efectului de bokeh. În partea de sus avem un microfon secundar, în partea din dreapta avem două butoane de volum și un buton de power, care are și o textură interesantă. În partea de jos avem portul micro USB de încărcare și transfer date, portul audio jack de 3,5 mm, încă un microfon și difuzorul acestui telefon, iar la capitolul conectivitate, pe partea stângă avem un sertar ce ascunde două sloturi pentru cartele nano SIM și un slot pentru cardul microSD, așadar avem dual SIM, dual standby. Ca o mică comparație, avem Mi Max 3 de acum câteva review-uri, acesta avea 5500 de mAh, Asus Zenfone Max Pro are doar 5000, însă este puțin mai mic și puțin mai confortabil de ținut în mână. În rest sunt relativ similare, pe spate avem tot două camere, senzorul de amprentă oarecum tot pe mijloc, iar pe partea din față avem aproape același design. Haideți să vedem și la capitolul software despre ce este vorba. Pentru acest telefon Asus a optat pentru Android 8.1 Oreo, stock, fără Zen UI, așadar avem un sistem de operare de bază, fără alte interfețe modificate, ne putem pune noi ce vrem. Începem cu selectarea limbii. Haideți să vedem, mai departe avem conexiunea la Wi-Fi. Din păcate acest telefon nu suportă wireless AC, așadar avem doar B, G și N, deci nu avem dual band, ne limităm la 2.4 GHz. Odată conectați la Wi-Fi suntem întâmpinați de câțiva termeni și condiții, cum ar fi că avem peste 16 ani și marketing de bază. Trecem mai departe. Ne putem lua datele de pe alt telefon sau îl putem seta ca nou. Am ales să-l setez ca telefon nou. La pasul următor ne putem pune contul de Google și să ne sincronizăm contactele, mail-urile și așa mai departe. Iar mai apoi, conectat contul de Google, putem restabili din cloud, să salvăm datele în cloud, să activăm alte opțiuni, pe care bineînțeles am să le dezactivez. Putem activa Google Assistant, nu o să fac asta pentru un moment. La pasul următor avem securitatea telefonului, putem alege deblocare facială, senzor pentru amprentă, un PIN sau fără nimic altceva. Deblocarea facială funcționează cu această cameră de 8 megapixeli, deci nu avem senzori biometrici, voi alege senzorul pentru amprentă. Ne învață cum să-l folosim, avem senzor pentru amprentă plus un PIN în caz de urgență.
Nu, haideți să punem un PIN. Mai departe afișăm notificări sau nu. Nu afișăm, iar acum trebuie să atingem senzorul de amprentă. S-a adăugat o amprentă, dăm Next, putem adăuga până la 5 amprente pe acest telefon. Pe acest telefon putem primi și 100 de GB gratuit pe Google Drive, să ne stocăm poze, documente și așa mai departe. Iar setup-ul a fost terminat. Așteptăm bootarea în desktop cum ar veni. Avem Android 8.1 stock cu un wallpaper albastru, simplu, cu oarecum un gradient. Nimic altceva, câteva programe de la Asus instalate, bineînțeles, aplicații, sound recording, FM radio, calculator, aplicațiile de bază Google care se actualizează în acest moment. În schimb, nu avem bloatware, nu avem aplicații care nu sunt necesare, avem Instagram pe care oricum l-aș fi instalat. În partea de sus avem meniul cu notificări și bineînțeles comenzi rapide pe care le putem personaliza. Dacă intrăm în setări, un meniu standard de setări, avem sistem, About Phone, Android 8.1 Oreo. Telefonul se mișcă foarte bine în meniu, nu are lag, nu avem probleme cu acesta, chiar dacă în acest timp se descarcă actualizări și se fac diferite setări. Nu am întâmpinat probleme, avem fluiditate, panoul este foarte vizibil, unghiuri de vizualizare bune, senzorul de amprentă funcționează destul de bine. Avem 0,3 secunde conform celor de la Asus, dar în utilizarea de zi cu zi avem o deblocare rapidă, nu o să așteptăm după acesta, funcționează de fiecare dată fără probleme. În ceea ce privește performanța, telefonul are la bază un Snapdragon 636 cu un accelerator grafic Adreno 509 și 4 GB de RAM. În Antutu, acesta a scos 116.027 de puncte, un scor destul de bun pentru segmentul de preț în care se încadrează. În Geekbench avem în felul următor: 1341 de puncte în single core și 4969 de puncte în multicore. În ce se traduce asta? Ei bine, înseamnă că telefonul se va mișca fluid, inclusiv în jocuri. Trecând la gaming, avem PUBG, unde telefonul s-a trecut automat pe setări medii, jocul se mișcă destul de fluid, nu avem probleme, iar în caz de sacadări putem oricând trece pe detalii low. În aceeași ordine de idei, și jocurile cu mașini, inclusiv Asphalt 9, se vor mișca decent datorită procesorului destul de bun. Panoul este unul de tip IPS cu o rezoluție de 2160 pe 1080 de pixeli și un raport de 18 pe 9. Conținutul afișat pe ecran se vede foarte bine chiar și în lumina zilei, iar în colțuri ecranul este puțin rotunjit, oferindu-i astfel un aspect mai plăcut. Când vine vorba de fotografie, telefonul nu excelează. Culorile sunt ok, însă HDR-ul și nivelul de detaliu lasă puțin de dorit. Fotografiile bokeh ies corespunzător, iar și pasionați de modul portret vor fi mulțumiți. Ce mi-a plăcut în schimb la acest telefon este interfața camerei foto, care din fabrică este una dintre cele mai intuitive aplicații văzute de mine până acum. Toate setările sunt la locul lor, bine structurate și pot fi accesate foarte ușor. Totodată, autofocusul se face rapid, iar zona de focus poate fi mutată și glisând cu degetul pe ecran. În concluzie, ca să răspund la cele 3 întrebări de la început, ce-l face să fie max? Ei bine, bateria destul de mare de 5000 de mAh, care cei de la Asus spun că ar rezista până la 35 de zile în modul de așteptare, sau 12 ore de gaming, sau 20 de ore de YouTube. Dar aceste cifre pot fi influențate de foarte mulți factori, precum luminositatea ecranului, sau rețeaua de Wi-Fi pe care ești, sau poate dacă ești pe 4G. Sunt mulți factori care pot influența aceste statistici. Ce-l face să fie pro? Ei bine, poate rezoluția ecranului, care este destul de bună pentru un asemenea display, și specificațiile de la interior, care sunt la fel destul de bune, peste media aș putea spune, iar Dragoș s-a dus până la magazin. Ca alternative la acest telefon ai putea alege Xiaomi Mi A2, care este puțin mai performant și puțin mai ușor, sau ai putea alege Samsung Galaxy A6 Plus din 2018, ce este puțin mai slab, însă performanțele foto sunt mult mai bune. Cam atât din partea mea, eu am fost Cătălin, iar până data viitoare nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Oh, și era să uit. Dacă vreți să faceți parte din echipa noastră, verificați descrierea acestui videoclip și accesați linkul jobs.cel.ro, unde găsiți o varietate de joburi în funcție de preferințele fiecăruia. Și nu uitați și de cel.ro/giveaway, unde organizăm de fiecare dată câte un concurs interesant.